prima mulțumire că mă aflu din nou în acest spațiu de spiritualitate, unde mă întâlnesc cu oameni dragi sau apropiați sufletului meu. Acum eu voi aborda, că nu mai am timp, voi aborda subiectul direct, așa abrupt, derutându-i pe specialiști și dezamăgindu-i pe cunoscători. Deși el este esențialul, de mult pe mine nu mă mai interesează mesajul. Până în clasa a patra se zice despre ce este vorba în propoziție, prin școala generală, ideea principală. Mai încoace pe la liceeni, vai de liceenii noștri de azi, uite ce frumos! Ce vrea să ne spună autorul cu acestea? Nu mă interesează de mult. Pe mine nu mă interesează ce spune autorul. Eu mă aflu în situația medicului ginecolog. Apropo, sunt două categorii profesionale handicapate din punct de vedere profesional. Medicul ginecolog, care uitându-se la o minune cu zluții blonzi și cu ochii albaștri, nu se poate bucura prea mult, pentru că știe el ce știe. Și profesorul de limbă și literatură română, care nu se mai poate bucura de zlufii aceia precum lanul și de ochii aceia albaștri ca miozotisul, ai unei persoane care, săraca, pune virgulă între subiect și predicat. Nu mă mai pot bucura de el. Ce să fac? Na, ghinionul meu, pe meseria mea. Poate să fie frumusețea lumii. Când a pus virgula între subiect și predicat, am... așa. Merg mai încolo și zic, eu nu mă pot bucura de toate astea. Eu, pentru mine, important într-o poezie, că vorbim de poezie, numai de ordine literară, nu este ce spune poetul. Că timp de 60 și de ani de când am învățat să citesc, am citit destul. Nu mă mai interesează, mă interesează cum o spune. E, aici chestiunea se schimbă fundamental. Că fiecare o spune în felul lui, pe mine mă interesează ce minuni are omul. Că de spus, oricine poate spune orice. M-am îndrăgostit. Ai, na, ăsta e mesajul poeziei. Și ce e cu asta? Păi de la nefericitul de Adam, cuplu Bibi, care s-a îndrăgostit Eva lui sub mătul din rai, și până astăzi, miliarde de urmași au spus că s-au îndrăgostit. Și și cu asta. Dar la Nichita Stănescu zice că leoaica tânără, iubirea, colții, mi-am fi astăzi în față. M-a mușcat leoaica de față. Ei, nu e, băi, să vezi că m-am îndrăgostit. Dar auzi-l pe Labiș, culme e că un doi l-au iubit într-o vreme aceeași fată. Chit că Nichita era mai mare și doi ani. Dar na, nu divaghez. Ce spune Labiș? El nu spune că m-am îndrăgostit. Eu nu mai sunt. E un cântec tot ce sunt. Păi pe mine asta, băi, nu sunt cu mic de îndrăgostit, mai cum îmi spui. Așa am citit și eu versuri de Veronica și Stărică, le citesc de 4 volume încoace. Și așa le-am citit, căutând mirosul, parfumul expresiei. Acolo mă duc eu întâi. Că asta poate să spun orice. Apropo, hai să merg și la unul de ăsta de al nostru, că mi-e drag Alexandru, Dumnezeu să-l ierte, dar sună altfel. Iată o sanie ușoară care sună peste noi, în văzduh voios răsună clinchi de țurgălei. Frumos, Alexandru al meu. Acum îmi pare rău că esenii și de la ruși, nu sunt ruși, nu reprezintă una dintre marile care iubit, dar auzi-l pe esenii. Ah, voi sănii și voi cai, voi cai, râde până la lacrimi clopoțelul. Parcă nu e cum sună clinche de dezurgălei. De-aia mă interesează cum spune poetul și de-aia mă interesează cum spune și... Mă rog, astea sunt niște subterfugii facile ca să ne ascund câteva idei concrete. Structural, poeta își așează versurile în 7, cum să le spun, banal, părți, capitole, ce ori fie de acolo, dar cu titluri subțiri, toate mustind de înțelesuri. Și primul este povara cuvântului. Și pentru că suntem astăzi la ziua Eminescului, eu îl pronunț articulat întotdeauna, pentru că pentru mine literatura română cu el începe și cu el se va termina. Cuvintele Eminescului, unde se... povara adevărului, așa se numește primul capitol.
membri de volum. Unde se găsesc? Ba da, nu ăsta e, da, mă rog, e acolo undeva, capitolul ăsta. Așa, povara cuvântului, bun. Unde se, cuvântul ca poet te asuprește. Unde se găsesc, unde vei găsi, citatul corect, unde vei găsi cuvântul ce e prima adevărul? Trec peste alta. Și pe urmă vin ca să îmi susțin ideea că mă interesează elementul de expresie poetică, scurmând eu așa cu aplecare textele, am găsit, am căutat lumini stilistice și am găsit mulțime. Iată câteva. Epitete. Eu așa umblă, dacă nu de meserie. Cer incolor. Dacă până plec de aici, cineva dintre noastre îmi va reuși, să ne explice cum arată un cer incolor, eu voi fi extrem de receptiv. Vacarm semantic. Eu sunt unul dintre iubitorii semantici. Vacarmul semantic este ceea ce mă caracterizează, dar cu cine cunosc asta. Lună demachiată. Am stat eu și m-am gândit. Nu, dacă vrei să te bucuri de poezie, nu te apuci de tradus metafora. Dar am stat și eu, mă, luna aia are niște chestii pe ea, dar pe ori vor știți. Păi ca să o demachiezi, acolo să fac frumos mai mult până atunci. Ia, iazuri neclare, încântare sisifică. Doamne, ce aici? Nu mai există. Sau, apropo de ce spunea domnul profesor și de și de simbolism, aerul acesta lepros. Cât e de trânt trebuie să fie durătare dacă găsești o asemenea în perichere de cuvinte. La metafore de povara cuvântului ascult, dar mai include într-un loc povara cuvântului dor. N-am vrut să mă refer niciun singur moment la Requiem pentru părinți. Și am spus prietenii mele de ce. Eu mi-am iubit părinții cu disperare. Dumnezeu mi-a dat șansa să-i pierd la o vârstă în care nu te mai pierzi cu firea, dar nici moare nu-ți vine numai dacă eu ne simți total. Și nu m-am pierdut până într-acolo cu firea, dar n-aș fi putut într-o anumită perioadă să scriu o poezie despre ei. Și azi, dacă o scriu, o scriu greu. Și n-am vrut să mă refer la capitolul respectiv. Dar m-am uitat și eu la ce-o mai fost pe aici și cum le-a adus din Condei. Povara cuvântului dor, pe mine ăsta mă asuprește de mulți ani. Mai încolo, disciplina nostalgiilor. Ei, uite, eu n-am apucat până acum să-mi disciplinez nostalgiile și mă asupresc o mulțime. Druma tinereții rămasă între unghierele timpului. Mai am și eu ceva drumă de tinerețe, dar mă întorc la una dintre metaforele care m-au terminat complet. S-au bucurat ierburile. În primul rând că la mine în ograda părintească nu prea mai sunt ierburi. Mă gândesc la versul acela nebun din duhovnicească a lui Arghezi, a putrezi și ograda. Eu nu mai am nici măcar iarbă. Dar versul ăsta m-a trimis la copilăria mea de sculță, prin iarbă, din spatele casei. Și de acolo mă gândesc cum s-or fi bucurat sau cum se bucură ierburile când mă revăd. Am regăsit în poezia Veronica e niște lucruri care mă reprezintă, în fața că nu tremur. Că eu sunt un nătărău sentimental patentat și pot să tremur când am de ce. Să știți că și domnul Lovin se ține mai bine ca mine, că e bărbat mai în vârstă și mai solid, dar să știți că el îi tremură la minunile astea. Pentru că astea sunt minuni pentru mine. Ce să mai... N-am... Auziți comparații. Oftează ca un Faust pe invers. Mai vrei să ai literatură la bază ca să înțelegi o asemenea metaforă. Oftează ca un Faust pe invers. Sau ceața împovărată a crudului preste. Păi, așa. Sau,
zice undeva și asta îmi place, că mă uit și eu câteodată în sus, din ce în ce mai rar, ca niște șarfe inventate de norii în schimbare. Doamne, cum pot să facă norii ăștia în schimbare niște șarfe? Bun, merg, nu vorba poetei. N-am timp, e citat, n-am timp de atâta frumusețe. Eu nu mai am timp de atâta frumusețe. Nu știu cum să vă explic, sunt o sumedenie, nu le mai citesc, nu le mai spun, le-am erudat, așa, sunt niște lucruri pe care nu le pot spune din neputință spirituală. Tot ce am spus până aici, astea sunt pentru mine niște argumente. Să revenim puțin mai serios. Niște argumente în favoarea afirmației că Veronica Stănilă a ajuns o poetă pe deplin stăpână pe instrumentele sale. Atâta doar că, așa cum am văzut eu în nopțile două în care am citit placheta asta de versuri, peste desenul delicat feminin al sentimentelor și peste caligrafia subțire a expresiei sale, s-au așternut umbre aspre. Eu mă gândesc că așezate nedrept sub zodia lui Thanatos, e mai puțină lumină și mai multă cenușă în aceste versuri, față de primele volume. Multă din cenușa asta mi s-a așezat pe suflet în două nopți de singurătate și lectură. Eu obișnuiesc să citesc atâta cât mai pot citi, că v-am spus că nu pot citi prea mult. Întâi textul autorului și apoi prefața. Mi-am notat incoerent minunile astea de până acum și pe urmă m-am întors la prefață. Și acolo, citind-o, în stilul inimitabil al bunului meu prieten, care mi-a răspuns de mine întrebări, eu așa am consider, al bunului meu prieten Cornel Galben, am găsit niște, am rămas plăcut surprins găsind niște idei pe care și eu le reținusem și le văzusem. Și tu, nu ăsta, ei, na, iar să nu dureze mult până o găsesc, am pe perici. Da, asta e. Asta e, că asta mă gândesc și eu. Citez din prietenul meu lângă mine. În preajma așa se află, fără identitate, într-un sedentarism al regretelor, sentimentele care foșnesc într-un colț al trecutului și bolnavă de ruinele universului său, obosită de o potrivă de viață și de moarte, prințesa nimicului înalță resemnată o impresionantă rugă către Dumnezeu. A citat-o și domnul profesor Bobin. Pentru încă o viață mai naște-mă, Doamne, om de lumină, altfel, altcumva, sporindu-mi iubirea spre fântânele amare de acum, fără fântânele amare de acum, mai naște-mă. Am citit-o, m-am gândit, am oftat și am zis că ce-aș vrea să mă mai nască? Acum când numai cunoscătorii bătrâni din acest oraș și cei care au avut legătură cu Comăneștiul pot înțelege aceste două entități. Acum, când deja am început să aud ecourile repetițiilor fanfarei lui Prigoană, noi cei care știu ce înseamnă asta, parcă i-aș ceri și eu prea înaltului o viață, pe nu neapărat altfel, altcumva, cum vrea poeta. Dar, așa, parcă aș mai șlefui câte ceva la ea. Și iertați-mi derizorul finalului, aș mai șlefui pe aici, pe acolo. Și am în funcție esențială. Îi doresc poetei Veronica Stănilă să se regăsească sub lumina înțelepciunii resemnate, care vine mai mult spre mine, dar de acum și spre ea, dinspre dreapta vieții.